Da. N-am un milion de euro în cont. N-am în cont, dar eu tot evaluez averea. Ai în proprietate. Măi, eu am așa. Acele 6 garsoniere de închiriat turiștilor, un apartament cu 2 camere unde stau eu și o școală de muzică, am luat-o cu împrumut la bancă, are 15 sări. Eu tot timpul zic, bă, eu îmi fac calculul ăsta și râd cu prieteni. Băi, zic, mă apropii așa și devin milionar, în sensul că dacă le vând pe toate, da, fac un milion de euro la un moment dat, dar încă nu cred că e. Corect. Eu așa zic, un 7-800 de mii, cam așa. Dar nu am cash, tu zici în bănci. N-ai cash, da. N-am plâns din dragoste. Ei. Am plâns, dar mai la tinerețe, așa. Păi da, acum, da, tu ai spus că ai iubit tare o fată în liceu. Da, dar am plâns de multe ori. Eu am suferit la toate relațiile la începuturi. Acum de vreo 10 ani nu mă mai doare nici la basta, am mai avut relații. Te doare în papuci, cum s-ar zice. Mă doare în papuci. Deci te-ai înnecat și în lacrimi, de 4 ore. Da, ce spune asta. Deci nu mai... Acolo nu m-a mai salvat nimeni. Cred că nu mă mai îndrăgostesc cu patru. Nu știu, ceva... N-am furat din magazin. Din magazin? Fii atent, am luat o singură dată. Păi fii atent, că toată lumea, eu n-am furat bă niciodată nimic. Am fost la un market din ăsta mare, mă, și mi-a luat poftă de ceva, dar era, cred că, rahat, cred. Acum 7 sau 8 ani, ca să se prescrie, că altfel îți face autodenunță, mă, acum 15 ani. Așa, și, dar nu, chiar acum 15 ani. Și eram cu prieteni și am făcut la catering, era desfăcut ceva dulce. Și am luat și o firmitură, zic, bă, dacă tot e desfăcut, nu se poate. Adică l-am și înghițit la casă, n-are ce să piuie. Exact, aia nu se pune, știi, că mai sunt și cu udalea. Cu... Da, n-am doar dacă îngheția eticheta puteai să piuie. N-am furat niciodată nimic, chiar nu. Pot să spun că magazinele au buget pentru asta, deci nu-i problemă. Exact, da. N-am făcut amor în public. Am făcut, m-au prins, vai de am făcut de două ori. O dată ea a vrut să facem în apă și am făcut noaptea și am scăpat. În apă, frumos. Altă dată era... Stai puțin, dar nu era prea sărată apa? În mare, nu? Era prea bună, ce ai? Era în mare sau în piscină? Nu știu dacă mai merg la piscină. În mare era. Poate te necai atunci. Ce legătură are apa sărată cu dragostea? Nu, dar stă la suprafață ușor. Stai la suprafață. E mai simplu. Ustură, exact. Ustură, dacă e sărată. Ustură, mă, ce? Ustură dacă e o bubiță. Da, te ustură dacă nu ești sărată. Și a doua oară? A doua oară. Alta era și a zis că să ne sărutăm. Da, să ne sărutăm pe nisip, pe întuneric. Și au venit niște jandarmi și ne-au prins și au zis că nu-i voie în public. Zic, cum nu-i voie? Nu, că nu-i voie. Și au văzut de amendă. Ei au crezut că la început de altceva. Ar fi vrut și domnii jandarmi, da. Și că nu ar fi voie și atunci le-am luat repede niște sucuri, le-am dat șpagă să nu dau amendă. La noi, la mare? La mare. Și ați continuat după ce au fost geloși. În apă ca să nu vă mai vadă nimeni, nu? Nu, mă, erau geloși, mă, erau geloși. Da, mă, erau invidioși. Nu e voie, comportamentul obținut în public. Da, n-ai voie, nu. Dar nu să te pupi, dacă te tăvălești. Nu era mare brânză, dar ci că nu. Ei credeau că o să fie ceva. În care public, dacă era noapte? Era noapte, dar eram lume pe malumări, dar nu eram pe nisip așa mai încolo. Mai în beznă. Da. Dar n-a ieșit. Exces de zel, știi? N-am cont pe Tinder. Aia cu agățare, na. Mi-am făcut de mult, dar nu l-am folosit. Da, la fel. Eu mi-am făcut cont pe orice, deci la mine găsiți... N-ai fost tentat niciodată să te întâlnești cu cineva de pe Tinder? Nu. Dar nu știu, nu cred că... E ca la radio, de pe rețele primesc. Și ieri am primit invitație la întâlnire la o poetă. Doamna poetă, trebuie să mă văd la o cafe. Pe voia să facă rime împerecheate. Și a zis imediat vin. Și a zis că nu cred, că nu crede că vin eu la întâlnire. Dar că sunt singur, de ce să nu vin? Doamna și poetă. Se pare imposibil că vin la o cafea. Și că dacă vin la o cafea, vin zic, da. Și ea nu crede nici acum, uite, mâine am cafeaua. Cum o cheamă pe doamnă? Nu am uitat. Veronica Micle. Așa că eu primesc, nu trebuie Tinder, eu primesc pe toate alea. Veronica, fată. N-am fost numit zgârcit. Zgârcit? Nici dar nimeni. Am fost, dar nu sunt. Nu, dacă te-au numit alții, nu dacă... Dacă m-au numit? O fi fost vreun context, dar în general nu sunt. Deci n-am. N-am regretat că am postat poze în lingerie intimă. Am regretat. Zică, da. Eu le-am făcut conștient, le-am povestit pe aici. Eu mi le-am asumat pe toate. Nu, că nu vreau povestea, doar dacă ți-a părut rău sau nu. Îmi pare rău și acum, dar știi cum se întâmplă? Bă, mai bine să-ți pare rău de ce faci decât de ce nu faci. Eram într-un colaps de imagine în care simțeam nevoia să reapar și am simțit nevoia să fac așa ai gândit-o, așa ai făcut-o, nu mai am gândit, exact. Și nu regret. Și până la urmă, asta am zis, nu trebuie să-ți pare rău, chiar dacă ți-a părut rău. Nu, am părerea de rău că poate unii m-au judecat atunci, de asta au reîntors. Lasă, că gura lumii nu a stupă. Nu vezi că acum te judecă orice ai face? Da, acum da. Lumea te judecă orice ai face. N-am regrete că nu mai sunt prieten apropiat cu Costi Ionita. Dar nu sunt dușman. Eu am făcut un colind. Mai sunt prieten apropiat, n-am zis dușman.
El a plecat în America. Odată ce s-a dus în altă țară, s-a rupt oricum de tot. Eu stau în Constanța, Dorin e pe vapoare. Deci Valahia e rupt în toate părțile. Dar eu cu Costi m-a sunat anul trecut. Dacă să facem așa, că s-a rupt trupa, știi? Ne pare nouă rău. Anul ăsta la nostalgie am reunit cu Dorin. Știu, Costi eram acolo, nu vrea da, reunit, da. Probabil nu vrea el să amintească, că nu înțeleg. De câte ori s-a încercat o reuniune cu toți trei, nu s-a putut. Dar care e motivația lui? Nu adică, zice. Dar nu ai da explicație. Nu se explică într-un fel mai voalat, poate mai cu subînțeles, așa, de ce n-ar vrea? Totul e mintea mea. Eu cred că... dar de ce nu vrei cu noi? De ce nu mai vrei cu vrea... noi? Nu mai vrea să asocieze, să disocieze imaginea. Pentru că odată și într-o emisiune ne-au vrut, au vrut să-i facem surpriză lui de ziua lui, 14 ianuarie. Și au zis, hai să-i aducem pe el și pe voi. Și eu am spus, fiți atenți că lui nu-i place. O să iasă rău, da. Și am zis, sunați-l și spuneți-i dacă ar fi. Și nu a vrut. Și nu ne-am mai unit. Deci nu vrea. Da. Nu mai vrea cu Valahia. Dar asta nu înseamnă că nu vorbește cu mine sau cu Dorin. A, știu că ați rămas deci în relație. Da. Colaborăm. N-am obiecte de îmbrăcăminte pe care am dat foarte mulți bani. Eu sunt omul extremelor. Mă duc în magazin. De exemplu, în străinătate, mă duc în magazine scumpe, dar nu că sunt scumpe. Nu mă uit la bani. Deci dacă găsesc second hand, îmi iau second și îl combin cu unul de care costă mai de 500 de euro. Exact da. Așa fac. Nu ceea cred. Ce e o gafă, acum mă taxează stiliștii. Mai există stiliștii cu presă. Da, păi facem noi cu note. Cu Adi Oianu, da. Primeam numai, da. Nu mai zic, primeam unul, doi în continuu. Acum m-au lăsat în pace că au văzut că numai atât am dau. N-au cum să dea mai mult. Că ești asumat, bă, n-are. Da, eu nu sunt, n-am avut pasiune. Mi-e ciudă, taică mi-a fost pictor, frate mi-e pictor. Noi suntem artiști, am făcut toți instrumente. Am o ciudă că n-am talent la îmbrăcat. Și nu am. Păi da, ești artist. Uite, azi m-am îmbrăcat de capul meu. Am luat asta, zic, bă, ăsta e negru, e puțin neutru. Dar nu trebuie să ai talent în toate zonele. Poți să fii un consilier dacă vrei și dacă te interesează. Am avut o dată cu Adina Buzatu, la Eurovision. Adina, uite, Adina e o fată minunată. Răzvan, la Eurovision el m-a îmbrăcat și am luat nota 9. Senzațional. Stiliștii au zis că erau niște baschets în picioare. Răzvan, era Ștefan Pelgar, Cătălin, da, se îmbracă frumos. Adică nu mai am încredere în nimeni, mai bine după mintea mea. Am mai studiat singurel, așa, cât să nu fii prea chicios. Cam pe acolo. Am înțeles. Dacă... respect o la urmă, dacă tu te simți ok, nu... Da, așa zice. Și eu. N-am vrut să plec definitiv din țară. Definitiv nu, dar am o boală pe frig și tot postez, plec la Dubai, mă mut în Tenerife, nu știu ce. Am postat în continuu. Acum, de când îți războaie, ăștia de la Dubai sunt tot cu Islam, cu zic, nu mai plec la Dubai în veci, cum apucă și pe acolo. Acolo nu o să fie niciodată. Da. E, mai știi când s-o apucă pe... Cine a zis că o să fie în America vreodată? Da. Dacă o să fie în Dubai, să răge praful de toate miliile de miliarde care le-au investit acolo, tu îți dai seama? Nu o să fie nici ei fraier. Niciodată. Da, dar poate să vine unul care... Da, știu ce zici. Că ei sunt așa construiți, creierul lor e... Le strică tot. Eu m-am gândit, dacă la Dubai se întâmplă ceva, să alege praful de niște investiții colosale. Adică, aduceți-vă aminte că i-au construit continente pe continente. Dar acolo securitatea, în schimb, este la maximum. Da, și pe stres, camere de 10-15 metri. Nu numai securitatea, e o înțelegere. Deci aș fi plecat în altă țară doar de căldură. Am înțeles. N-am invidii față de alți colegi de breaslă. Adică dacă ai invidii... Ai? Da? E firesc să am, pentru că... Pe cine? Gloria mea a fost odată cu Valahia, Suzana Banana, după aia am decăzut. După aia am venit singur cu Tornerou, cât de frumoasă ești, iar am foarte crescut. Tare, da. Și apoi iar a fost o cădere și eu am înțeles parcursul. N-ai cum să fii numai în vârf. Așa e în viață. Și odată ce caz din nou, ai niște invidie pe unii care au succes nemeritat. Aici e buba. N-am o problemă știu ce cu cei știu care... Ce pe cei care păcălesc, și eu am zis mereu, bă, ăștia păcălesc viața. Fără voce, fără nimic, au milioane. Eu i-aș numi, nu știu cum să-i numesc. Păcălici. Nu, trebuie să le dau un nume, dar există vedete impostori. La noi care n-au talent și au succes. Impostori, ai zis bine. Dar nu-i vina lor. Nu e vina. Că lumea iubește. Cum să fie vina lor? Uite, citeam azi, nu știu cine a postat, o diferență între David Popovici și Shelley. Și spune, acum Shelley are mașină de 250.000 și David Popovici merge cu troleu sau tramvai. Merge cu, da, era în stație pe Floreasca. Și am citit articolul Floreasca, și vreau să spun că lumea era împărțită. Dar eu am tot așa o părere. Mă, Shelley e un băiat deștept. Nu l-aș lua exemplu pe Shelley, exact. Dar, exact. Shelley și-a făcut banii cu creierul. Pe de parte e contestat, dar totuși copiii ăia, milioanele, că are un milion de copii care îl urmăresc pe YouTube. Da.
Nu trebuie să-l judești pe el. Hai să spun totuși un exemplu pozitiv. Shelly. Și asta din nu-l-am luat pe Shelly exemplu. Da, Shelly a muncit, muncește foarte mult, și-a văzut de treabă la școală. Eu vreau să zic că de un influencer și băiat care asta muncește. Asta da, asta și... da. Poate e diferența între industrie. Dar un influencer nu înseamnă că e ceva rău. Și până la urmă, cred că poza lui Popovici nu e o poză făcută din sărăcie. Pur și simplu băiatul a ales să meargă cu... Da, ai văzut mâncă cu transport. Și era cu trotinet, s-ar putea să fie... E o chestie făcută. Nu e un băiat sărac, e un băiat care... Nu e un băiat sărac, este un băiat absolut senzațional. E un băiat senzațional. Și care știe ce trebuie să facă. Și Keanu Reeves merge cu tramvaiul. Am văzut și la noi, cred că v-am avea Tudor Chiril a postat că e cu tramvaiul. Da, mă, da, până la urmă. Am mers și eu anul trecut cu tramvaiul și am pus poză să văd ce zice lumea, dar era în altă țară. Vreau să văd ce zice lumea. Cel puțin vedetele că Jedi Keanu. Dar eu am mers în Malta cu tramvaiul, era 2 euro, dar era mai ușor de alta. Mai ușor, noi nu avem. Din tramvai că metrou nu mai zic, e mult mai ușor de ajuns. Dar noi nu avem metrou, nu avem rețeaua de metrou răspândită. Da, acolo era elegant, era curat. Alain Delon în Franța mergea mai cu metrou. Da, mă, dar în Franța poți să ajungi oriunde. Ai văzut că dacă te uiți pe o linie de-aia, vezi 3 stații. Și era Alain Delon. Da, dar ajunge în tot Parisul și ai văzut cum arată rețeaua aia de metrou în Paris. Că e da, e ceva... Pe mine, eu mă duc, de multe ori mă duc la Paris, mă duc să mă plimb și cu metrou, așa, pentru frumusețea unei călătorii cu metrou. Nu neapărat că e frumos, dar toate culoarele alea. Cum sunt stații pe care faci 5 minute dintr-o gară într-alta. Da, așa într-o stație în alta, da. Noi avem cartiere întregi unde nu. Ne-am chinuit 30 de ani să ducem metrou în drumul Taberei. Băneasa nu are metrou. Atât. Și mult cam atât. Nici la aeroport n-ajuns. Spre aeroport n-ai unde, ai exact. Tren, da. La aeroport. Păi, da, ai tren. Mă rog. Era bun metrou. Da. N-am bârfit un coleg de scenă. Pur un coleg? I-am bârfit public. I-a nenorocit. Da, dar din greșeală și regret. Și uite, pot să fac public. Regret că am lovit în niște colegi pe nedrept. Odată mă întreabă presa, zice, ce părere ai? De ce Cheo concurează la Eurovision? Era cu Cheo, Andreea Bălan. Dar Andreea Bălan nu concurează și eu, prostovanul, le-am dat răspuns că dacă presa te întreabă, te stârnește. Și eu zic, măi, Andreea e mai mult cu dansul, probabil nu o interesează. Titlul care era? Andreea Bălan n-are treabă cu cânta. Dar eu n-am zis cuvintele astea. Ea mai mult dansează. Nu, Andreea Bălan nu cântă, ea dansează. Tu știi cât am regretat? Și ea m-a sunat seara și m-a porcăit și am zis, Andreea, n-am zis. Voi ați crescut împreună. Exact asta mi-a zis. Noi ne-am lansat împreună. Și nu e o singură dată. Odată m-a întrebat presa de Ina. Nu știu ce părere am. Și eu, tântălău, iarăși m-am dat în stambă. Și zic că, Ina, păi voi nu știți, dar înainte de a fi vedetă, m-a sunat cineva din partea ei, din Mangalia, din Viera, și dacă vreau să cânt cu o fetiță, eu mai cânt cu copii, mai nu știu ce. Zice, dacă vrei să cânt cu o fetiță talentată, îmi trimite o filmare cu fetița talentată, pe care o chema Alexandra, așa o cheamă pe ea, Alexandrina, îi spunea bunica, Ina, mă rog. Eu am zis, e normală fetița, acum acasă cânt așa cu orice copil. Și am refuzat. Mamă, și atâta m-a lăudat după ce am ajuns, că eu n-am cântat cu Ina. Na. Da. Și cu Ina au ajuns mega internațional și cu eu regret. Deci am făcut niște gafe pe care acum le regretă. Nu zic. Sunt gafe, sunt știi, momente de sinceritate. Dar acum am pe care am alții le-au exploatat în ticăloșia lor, știi? Da. Mă rog, atâta. Nu știa să mediez. N-am fugit de acasă. În clasa a 12-a, când te apucă strechea, toți avem exact, mutoagă. Era, nu știu ce am avut, eu am zis trebuie să fug, dar n-am avut niciun motiv. Și am fugit o zi de acasă. A doua zi eram pe în câmp, nu știu ce căutam. Eram printr-un sat, am luat-o pe jos. Ai fugit doar să fie fugă, am dar nu te-ai dus plec. Da, mă, te apucă, zici că plecă lume să mă realizez, nu știu ce. Dar eu învățam bine, eram conștient, eu nu luam bătaie. Am plecat de acasă. Ai mei erau disperați, nu erau telefoane mobile. Și a doua zi m-am întors. Îți dai seama, nenorocire. Unde ai fost? Zic, am fost pe un câmp, m-am dus, am plecat. Dar nu. Eram spre Bacău, de la Piatra Neamț. Și m-am întors a doua zi. Ești speriat? M-am speriat eu, lasă-i pe ei. Da, că zic, unde mă duc? N-aveam niciun leu, am plecat de acasă. Ci că fuga. N-am avut crize de gelozie. Dar n-a ridicat în stat deloc. Da, mai bine. Crize de gelozie, dar am făcut și eu. Când iubești, ai și gelozie, că ele vin la pachet. N-am trădat în dragoste. N-am trădat niciodată. Eu când am relații, stau în relații 3-4 ani, 5-7 cât durează. Foarte între bine. Relații m-am mai dus. E, între. Da, vrei singur, aia nu-i trădare. Păi n-ai trădat pe dar nimeni. Dar ai trădat pe nimeni. Ai fost trădat? Am fost trădat, da. Aia e. N-ați fost trădați? Mai bine să nu știm. N-am suferit de foame. De foame n-am suferit. Nu, am avut o copilărie săracă, dar n-am simțit-o așa, pentru că am zis că așa e la toată lumea. Cred că toți am avut ceva mai restrâns. Da, normal, pe mâncam, știi că aveam cartofi, aveam saci de cartofi, saci de fasole, asta nu uit. Și erau depozitați în beci. Da, da, da. Adică ne strâmpă. Așa se cumpăra toamnă. Eram patru frați, familie numeroasă. Da. Ce cămări aveam pline cu depozitare. Da, da, da.
N-am luat țepe. A luat țepe și la concert. Păi da, am de și dat odată cu Valahia. Da, am nu dat odată la Balș. Ne-a chemat cineva la nuntă. La Balș. Și eram cu Costioniță. Și ne-am dus, eram în primul an. Am ajuns la poarta omului și l-a sunat Costi. Și a zis, am ajuns, mergem la restaurant, unde cântăm? Că, păi aici, în curte, erau 4 mese în curte, cu un covor imens pe ele și cânta deja una de populară și se bălângănea pe mese, mai se cade. Mă, de supărare și de dragi, am plecat acasă la Constanța înapoi. Bă, erați în vogă atunci, era. Da, ne-am supărat pe gest, cum să cântăm pe niște mese, 3 flăcăi să răstoarnă mesele. Și am plecat, omul a crezut că i-am dat țeapă și n-am venit, dar uite că află acum că noi am ajuns la nuntă, până la poartă, okay. Dar ne-am supărat pe gest și ne-a dat în judecată. Păi, dar știe că ați venit dacă l-a sunat Costi, nu? Păi, Costi a zis, unde-i nuntă? Da, dar el a zis că i-am dat țeapă, că nu vrem. Da, corect. Deci noi am dat atunci și de luat țeapă am luat odată la Drobeta, când patronul a zis, domnule, voi ați venit la discoteca, tot cu Valahia, ați venit aici, dar uite, în paralel la discoteca de alături, Copilul Minune. Și ăsta a rupt tot orașul la el acolo și la voi au venit 10 oameni acum, chiar dacă sunteți voi cu banii, ce ați mai avea? Toți l-au vrut manele și atunci nu prea am vândut bilete și nu au vrut să ne dea bani. Și uite, cred că atunci s-a hotărât Costi să treacă pe manele. Păi, ce-ați, eu o umiliță ca asta, nu mai au. Compara, eu nu vreau să mai, eu vreau să fiu luați-vă în discoteca. Luați-vă banana de aici, că nu mai trebuie. Eu vreau să fiu un loc înlaltă. Și am luat țapa. N-am făcut urât la băutură. O singură dată m-am îmbătat în facultate, de ziua mea, eram în anul 2, în Iași, am vrut să văd cum e. Eu nu beau, în general, bine, vara mai beau câte o bere. Că te repezi ca haplea. Am vrut să văd cum e să te îmbeți. Vroiam să testez. Și zic, bă, cum te îmbeți? Și aștia au zis, băi, amestecă bere, vin, ceva. Am luat așa, o bere, am luat un par de vin și unul de coniac. Aia nu-i beție, aia e prostie. Lasă, și coniac, am luat și bere și vin. M-am făcut atât de rău, mi-a fost, 2 zile am vomat, stăteam în pat, la cămin, făceam... Mai tot doar capul, toceam într-un ligheal. Nu știu, ia ce. Beți aia când te vezi, dar îți revii. Deci era aproape de clar ce am avut. Și de atunci m-am lecuit și zic, nu mai trebuie. N-am fost implicat în vreo bătaie. Sunt un tip calm, nu lovesc, dar totuși în copilărie am făcut o gafă, un copil de la bloc, în joacă, l-am legat de un stâlp toți și l-am bătut cu gurelele. Dar așa, într-o joacă, nu m-a pus bătaie. Dar ca să zicem așa, că l-am pedepsit. Nabele. A fost bullying de ăsta, cum îi zice bullying, acum? Bullying, da, bullying. Da, bullying violent. Era, acum era, acum era în proces. Erai filmat, erai era pe toate canalele. Nu l-am bătut. Sau, dar n-am luat foarte mulți bani să cânt la o petrecere privată la care nu voiai să. La care? La care n-ai fi vrut să fii. Sau la o petrecere privată, dar îi luam foarte mulți bani. Adică dacă te-ai dus doar pentru bani. Acum, dacă mă întreb, tot timpul mă duc, nu că doar pentru bani, o faci pentru bani. Când mă duc la o petrecere privată, nu e o bucurie, zici, mai pot, de fericire. Okay. Mă duc pentru bănuți și eu că mă simt bine, dar nu am avut o sumă exorbitantă sau ceva, nu. N-am consumat substanțe interzise. N-am consumat niciodată. Am avut atâtea tentații și atâtea, în jurul meu mă refer, propuneri, pentru că showbizul e plin de astea. Și mai vin unii, bă, vrei? Nu mă interesează. Nu că mi-e frică, dar nu vreau să am dependențe de astea. Foarte bine. N-am avut aventuri cu vedete din România. Sau cu persoane publice. Opa! Opa, Mihai, opa. Mihai! Opa! Opa! Opa. Mă, acum că nu te întreabă nimeni. Zic! Nu te întreabă nimeni numele. Nu te întreb. Am avut o relație de-a dreptul la începutul carierei. Pe care o știm? S-a scris atunci în presă, dar ea m-a rugat să nu mai pomenim. Și a zis că las-o așa, pentru că ea s-a măritat, a și divorțat. Deci am avut. Mă! N-am plagiat vreo melodie. Din greșeală. Poate te-ai inspirat. Nu, din greșeală, melodia Banana a trupei Valahia semăna, dar fără să fi vrut noi, se întâmplă să semene cu ceva, semăna cu Sasha I Feel Lonely și era I Feel Lonely, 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 Lonely. Și la noi era mi-ai furat banana, dar era căderea asta. Nu prea, nu prea. Ne-au acuzat, Crina Mărdare a venit pe YouTube. Da, că ea face dovada, că nu știu ce, demonstrez, așa era titlul pe prima, demonstrez matematică. Cred că plagiatul chiar matematic spate demonstrat, dacă ai nu știu cât, dacă ai câteva... Căderea aia era, dar primele versuri și ultimele linii. Dar trebuie să ai câteva măsuri, câte trebuie să ai ca să fie plagiat. Instinctiv creierul a dictat linia aia melodică și a rămas așa. N-a mai schimbat-o, că era hit, ce să mai spun. Păi da, n-avea. Gata, mai aveam câteva întrebări, dar n-a fost așa.